Cei care sunteți deja înregistrați, eu mă aflu în fața Bibliotecii Metropolitane George Coșbuc și doamna Elena, care vă face cu mâna, se află înăuntru, chiar alături de creațiile voastre. Doamnele au fost foarte încântate de ideea de a primi în bibliotecă frânturile de lumină și de viață de la Piscu, afișul pe gardul instituției. Bună ziua, doamna Angela! Bună ziua, doamna Elena! Mulțumim pentru că ne dezvăluiți. Și aici sunt creațiile voastre. Eu o să merg așa la fiecare creație, să vedeți ce frumos sunt scrise de mână. Uite aici fotografia realizată de Elena Cosmina, Nostalgia vremurilor vechi. Da, a fost cumva semnul nostru de respect. Bianca, viteza clipelor. Faptul că am așezat în spatele fiecarei fotografii câte o carte a fost cu dublu rol, să susțină fotografia și fizic și să se facă și legătura cu biblioteca. Minunat! Iarăși o lucrare a Elenei Cosmina, Viața la țară, Zborul nemărginit al florilor, așa, Cosmina Valentina, Marea cu valuri la înălțime, Alin, așa, cu Lăcașul liniștii, foarte frumos, Mihaela Panait, Punct galben pe un canvas albastru, Electricitatea florilor, Orizontul uitate, Apusul soarelui călător, Cosmina, Soarele din satul meu, Mereu mă voi gândi la tine, tot Miruna, Andreea, Alina Georgiana, Soarele are nevoie de o nouă rază, Dima, Iulia. Apusul surprinde clorile naturii, cu minunata echipă pe care o aveți acolo la Lume Bună și cu minunații copii pe care i-ați descoperit la Piscu și care au ajuns la noi. În primul rând vreau să vă zic bună ziua și vreau să vă spun că sunt mândră că acea poză mea a ajuns în această bibliotecă. De asemenea, foarte frumoasă, după cum mi-a arătat doamna Larisa. Sunt recunoscătoare, pot zice, și vă mulțumesc că am participat la acest proiect și că am reușit, prin dumneavoastră, să aducem acele fotografii în bibliotecă. Experiența a fost creativă și amuzantă și eu sunt mândră pentru că a ajuns lucrarea mea la bibliotecă. Mi-a plăcut foarte mult activitatea, deoarece am avut ocazia să fac lucruri noi și să aflu lucruri noi. Am învățat multe despre fotografie, iar prin intermediul acestor poze am vrut să transmit comorile satului meu. Sunt recunoscătoare pentru ajutorul primit și pentru asta vă mulțumesc. Un singur lucru mai am de spus, că eu, sincer, vă mulțumesc pentru această activitate foarte frumoasă și eu cred că am învățat foarte multe lucruri în vara aceasta despre fotografie. Îți mulțumesc tare mult, Bianca! Vreau să vă spun că această activitate de învățare non-formală a fost o experiență minunată de care am avut parte în această vară. Pentru mine nu a fost o perioadă super activă, iar acest proiect mi-a oferit prilejul să pot veni, să pot socializa, să pot face și altceva. Ce pot să vă spun este faptul că colaborarea cu Asociația Lume Bună a fost pentru noi o oportunitate deosebită de a ne dezvolta atât copiii cât și noi profesorii diverse abilități și de comunicare și abilități practice și creativitatea și imaginația. A adus un plus de valoare școlii noastre și activității cu copiii acest proiect. Avem nevoie unii de alții în toate instanțele și în toate circumstanțele. Noi deja observăm că lumea se schimbă și se schimbă prin intermediul și cu ajutorul copiilor. Și zicem noi că nu ne este indiferent în ce fel se schimbă. Trebuie să avem parte de schimbări pozitive. Toate gândurile noastre bune spre dumneavoastră. Vă mulțumim! Vă mulțumesc încă o dată tuturor și doamnelor că ne-au găzduit și copiilor pentru creativitate, dumneavoastră pentru implicare și dedicare. Și să facem cât mai multe proiecte frumoase care să rămână în sufletele copiilor și ale noastre și la fel să impacteze comunitățile în care trăim și să lăsăm ceva în urma noastră în sufletele unii, în sufletele altora, să zic așa.